Ciao, sunt Cristina și astăzi suntem pe șantierul Ateneo în zona de nord a Timișoarei, una dintre cele mai dinamice zone ale orașului. Haideți să aflăm împreună care este stadiul lucrărilor și ce urmează să se întâmple în complex. Îl am alături de mine pe Bogdan, managerul de proiect de la Ateneo. Bună, Bogdan! Bună, Cristina! Bine ai venit! Începem direct. Ce ne poți spune despre această tehnologie pe care ai implementat-o în Timișoara? Suntem primii din România care implementăm această tehnologie, cu toate că în alte țări este bine cunoscută și utilizată. Este un sistem mix, foarte eficient, radieruri, stâlpiți pereți importanți, sunt dotați pe șantier pentru rezistență. Grinzile și planșeul sunt prefabricați și sunt adaptați fiecărui proiect, pentru viteză și fiabilitate. Planșele de dară sunt din fabrică, prefabricate, ele se completează cu un strat de beton, ceea ce asigură o izolare fonică mai bună și stabilitate. Desigur, pentru ca acest sistem să funcționeze, elementele turnate în șantier verticale trebuie executate cu o toleranță minimă, astfel încât să putem să eliminăm bucele prefabricate orizontale. Care sunt avantajele și dezavantajele acestei tehnologii comparativ cu cele clasice folosite până acum în România la construirea blocurilor? Aș putea spune că avem mult mai multe avantaje și foarte puține dezavantaje. Un avantaj ar fi rapiditatea construcției. Putem executa până la un etaj complet pe săptămână. O rezistență mai mare față de seism. O componentă estetică ar putea fi faptul că nu mai avem acele grinzi coborâte în apartament. De asemenea, sistemul ne permite și să recompartimentăm mult mai ușor apartamentele sau chiar să le lipim. Ca și dezavantaje, din punct de vedere tehnic, mi-e foarte greu să identific multe. Poate complexitatea îmbinărilor, deoarece avem elemente verticale îmbinate cu elemente structurale diferite sau anumite probleme de supply chain. Se vede că sunteți foarte avansați cu lucrările. În ce stadiu ne aflăm acum cu blocurile todii? Am reușit să lăsăm cele 3 clădirile. La interior executăm finisare și montăm obiecte sanitare. La exterior, tot asfaltul este deja turnat. Lucrăm la spațiile verzi, urmează să aplicăm marcajele și să montăm stâlpii de iluminat și pentru camerele video. Totodată, în final de luna august, vom demonta și macarau, astfel încât toate amenajările exterioare să fie finalizate. Care a fost cel mai complicat moment în un șantier de asemenea amploare? În general, cel mai complicat moment este partea de finisare. Aș putea spune că în cazul nostru, acesta a fost și mai dificil, deoarece avem 153 de apartamente, toate personalizate conform cerințelor clientului și nici care două la fel. Avem în spate o echipă puternică, design, arhitect, furnizor calificat, manager de șantier, cu toții colaborăm. Altfel, un asemenea proiect nu pot realiza. Cu ce se diferențiază blocurile todii de alte ansambluri din oraș? În primul rând, prin calitatea construcției, dar și prin serviciile oferite. Dacă intrăm mai în detaliu, o să vă dau un exemplu clar. Izolația fonică. Această izolație nu este o izolație. Am avut un proiect de izolare fonică alcătuit de ingineri specialiști din Italia. Aceștia ne-au predat un proiect pe care noi l-am implementat pas cu pas pe șantier. Mai mult, materialele pe care aceștia le-au proiectat, noi nici am putut să le găsim în România. A trebuit să le importăm direct din Italia, de la producători certificați. Toate de documentat, trabalul și punctul de introducția clienților din cartea de fizică a construcției. Știu că vă concentrați și pe eficiența energetică. Ce soluții aveți în acest sens? În locul de todii avem încălzire în paroseală, controlabilă individual din fiecare cameră prin intermediul termostatului. De asemenea, avem centrala de bloc amplasată la ultimul etaj, cel tehnic, care funcționează în tandem cu panourile solare. Așadar, pe lângă niște locuințe moderne, avem niște locuințe eficiente energetic și cu costuri reduse pentru clienți. Ce urmează lucrurile următoare pentru Ateneo ca nou cartier? Finalizăm în această toamnă blocurile todii și, în paralel, începem următoarea etapă, blocurile Riva. 3 clădiri, peste 260 de apartamente, 12 spații comerciale și 340 de locuri de parcare. În toamnă, sau cel târziu, la începutul anului viitor, vom demara de asemenea și construcția unei galerii comerciale de 7.000 de metri pătrați, noul hipermarket Kaufland, un drum intern al cartierului și un sens giratoriu la intersecția cu calea Towntown-ului pentru a putea fluidiza circulația din zonă. Ai auzit! Dacă vrei un apartament personalizat,
într-un cartier nou, cu produse de calitate, eficient energetic, în apropiere de tot ce contează, lângă viitoarea clinică de oncologie și la 2 pași de Universitatea de Agronomie și de Medicină Veterinară, Ateneo este locul tău!